M-a luat prin surprindere, Laura. Hello, dragele mele, este joi, din nou stăm de vorbă despre îngrijirea părului, din nou suntem împreună și chiar sper că vă place pe canalul meu de YouTube, pentru că mie tare îmi place și de fiecare dată de-abia aștept să vorbesc cu voi. Subiectul zilei de astăzi este la ce perioadă de timp ar trebui să îmi vopsesc părul. Nu eu, ci voi. Pentru că eu nu mă vopsesc. Încă. În funcție de culoarea pe care o ai, vei ști și cam cât de des trebuie să te vopsești. Dacă ai o culoare relativ naturală, care este destul de apropiată față de culoarea ta de bază și nu ai fire albe sau ai foarte puține fire albe, sfatul meu este să te vopsești la 6-8 săptămâni. Asta o să-ți permită să te vopsești puțin mai rar. În concluzie, părul o să fie mai puțin agresat din punct de vedere chimic și de asemenea și buzunarul tău se va simți destul de relaxat dacă te duci la salon de vreo 6 ori pe an. Dacă ai o culoare mai deschisă sau mai specială, cum este, nu știu, blondul sau roșul sau arămiul sau un reflex mai deosebit, s-ar putea să fie nevoie să te vopsești puțin mai des, dar sfatul meu este să nu te vopsești mai repede de 4 săptămâni. Lasă aceste 4 săptămâni ca părul tău să respire, să crească și să fie suficient de crescut ca să se poată adăuga la rădăcină culoarea nouă. De asemenea, tot la 4-6 săptămâni, dacă ai un reflex mai deosebit, este posibil să ai nevoie de o reîmprospătare a lungimilor. Această reîmprospătare am rugămintea să nu o faci tot cu vopseaua pe care o aplici la rădăcină, ci să aplici un nuanțator exact în aceleași nuanțe pe care le-ai folosit în vopseaua de la rădăcină. Folosind un nuanțator care este mult mai slab, mult mai protectiv cu firul tău de păr, te vei asigura că lungimea nu are de suferit și că părul va fi sănătos pentru mult mai mult timp. Dacă ți-ai decolorat părul, asta înseamnă că ți-ai dorit o culoare destul de puternică, deci se vede destul de mult rădăcina. Să știți că nu este nicio dramă dacă se vede rădăcina. Stați liniștite, chiar nu este un fel de problemă și nu vă mai lăsați convinse să vă vopsiți la 3 săptămâni. Este oribil pentru păr să-l decolorezi la 3 săptămâni, nu atât de mult pentru rădăcina abia crescută, ci pentru restul părului, pentru că rădăcina fiind foarte, foarte mică, nu vei putea pune produsul nou de decolorare doar pe partea crescută, ci vei atinge involuntar și restul părului, care se va decolora practic de 2 ori, ceea ce nu este bine deloc pentru el, pentru că se va slăbi în timp și se va rupe la un moment dat, mai ales în zonele acestea mai delicate, de perciuni, ceafă și breton. Deci ai grijă, sfatul meu în acest caz este să te vopsești la 8, chiar 10 săptămâni. Chiar dacă ai rădăcina atâta, nu este niciun fel de problemă. Dacă ai o culoare deschisă obținută din vopsea, nu din decolorant, poți să îți faci vopsirea la 4 săptămâni. Nu mai devreme de 4 săptămâni, pentru că din nou nu este suficient spațiu pentru a adăuga produsul corect și este posibil să tot adaugi peste zone care deja au fost decolorate și nu este foarte bine pentru părul tău. La final, încă o remarcă în legătură cu vopsirea: dacă ai optat pentru o culoare foarte deschisă, rugămintea mea este să începi procesul de aplicare a culorii în spate, nu în față. Lasă această zonă, în special zona de contur, la final. Ea are nevoie de cel mai puțin timp de expunere, pentru că se deschide foarte repede. Zona din spate se deschide puțin mai greu și are nevoie să stea mai mult cu produsul pentru a se deschide uniform. Deci nu uita, dacă optezi pentru culori foarte deschise, începe întâi în zona din spate să aplici rădăcina și apoi în zona de laterale și top, iar la final aplică conturul. Dragile mele, cam aceasta este recomandarea mea în ceea ce privește vopsitul rădăcinii. Dacă mai aveți orice fel de întrebări, sunt aici pe YouTube, pe Instagram sau pe Facebook, vă rog să-mi scrieți și cu foarte mare drag vă voi răspunde. Până data viitoare, aveți grijă de părul vostru. Pa, pa!